Bună seara, mister, v-a ieșit și în această seară, pentru a doua oră consecutiv, pentru o echipă precum Chindia, e o performanță, mă gândesc. Da, e ok, mă bucur pentru rezultat, vă dați seama că mă bucur, îi felicit iar la fel pe jucători, dar parcă a fost așa, cu prea mult suspans pe final, pentru că eu zic că după un început al Clinceniului în care au dominat, după aceea am reușit să ne desprindem pe tabela de marcaj, am gestionat bine jocul până într-un anumit moment, când cred că și lipsa de experiență pe care o au jucătorii noștri și a spus cuvântul, pentru că o fază pe care puteam să o rezolvăm foarte simplu, să repună adversarul din jumătatea de teren proprie. Ați văzut, ne-am complicat inutil, aici lipsa de experiență. Mă rog, poate și așa o doză de lipsă de fair play din partea unui jucător de la Clinceni, dar mă rog, asta este. Și ați văzut, au redus din handicap, în continuare s-a jucat, bun, nu cred că au avut ocazii foarte, foarte clare de gol. Atunci, ne-am temut puțin, pentru că și noi am mai ratat câteva ocazii clare de gol. Dar până la urmă sunt 3 puncte, sunt importante în punctele, am întâlnit exact cum spuneam și înainte de joc, o echipă matură. Ați văzut și dumneavoastră, de exemplu, Mulan sau, nu știu, numărul 7 care a intrat la adversar, a reușit să ordoneze puțin jocul, se vede că a jucat la un nivel înalt. Și restul jucătorilor de care spuneam, care unii dintre ei au bifat prezențe și la echipa națională. Dar mă bucur pentru băieții mei, îi felicit încă o dată pentru atitudinea pe care au avut-o până pe final. Cam atât ce aș putea să spun mai dacă mult. Dacă... obiectivul play-off este realizabil sau mai e mult până departe? Pentru că în această seară ați făcut un pas, v-ați consolidat acest loc de play-off. Exact cum a spus și dumneavoastră, mai e mult până departe. Nu, în ceea ce ne privește, încă o dată vreau să subliniez, obiectivul nostru rămâne salvarea de la retrogradare. Ăsta este obiectivul nostru. Asta nu înseamnă, vom încerca să tratăm toate jocurile așa cum l-am tratat pe cel de astăzi. Dar nu pune nimeni o presiune suplimentară pe umerii jucătorilor. V-am zis că avem în cadrul grupului o lipsă de experiență competițională la nivel înalt, pe care trebuie să o gestionăm cât se poate de bine. Da, îi întrebam și pe jucători dacă în aceste momente când rezultatele bune se adună, se mulțesc, conducere pregătită să recompenseze. Da, bănuiesc că da, cred păi că nu da. Știți? Adică nu... Cred că da. Primele nu, sunt... Să știți că, în general, la Târgoviște, eu știu și din Liga 2, v-am zis, nu avem un buget fantastic, dar în rest tot ce s-a promis de fiecare dată s-a dat. Deci ăsta e un aspect foarte important pentru liniștea jucătorilor, pentru buna concentrare a lor, pentru fiecare partidă. În continuare... Să vedem, exact cum vă spuneam, așteptăm să vedem unde jucăm în continuare acasă, pentru că noi nu jucăm niciun meci acasă. Înțeleg că la Ploiești. Ar fi bine dacă ne-am întoarce la Ploiești. Probabil că reperele o să ni le recăpătăm mai repede, pentru că suntem cât de cât obișnuiți cu suprafața și cu ambientul de acolo. Mulțumesc, seara bună! Pentru puțin, toate cele bune!